Bravo, șut. Bravo. Ia uite. Bă, uite și tu. Bine ați venit aici la un nou episod de Rocket League. Haideți să continuăm cu măcelul. Bă, pot să-i zic așa măcel, nu? În episodul anterior am cam rupt tot. Am scăzut și din Grand Champion. În episodul anterior am și revenit în Grand Champion. Ba, mai mult am făcut și o victorie în Grand Champion. Deci, da, episodul anterior chiar a fost un episod, nu știu, printre cele mai reușite episoade, ținând cont, nu știu, de meciuri, de rank, de opening, pentru că am avut, nu știu, am deschis câte cutii, 5-6 cutii, tot așa, și am avut și dropuri bune din aproape toate cutiile, deci n-ai ce să-i zici. Hai să vedem, poate continuăm trendul ăsta, de ce nu? Nu uitați acolo, dați și voi multe, multe like-uri și să vă abonați în caz că sunteți noi. Mamă, ce început! Ce început, ia fiind aici că avem estimated queue time 1 minut, wow. De ce avem queue time atât de mare, nu pot să înțeleg. Ia vezi melodia asta, mă. Ia mă să ne uităm la... Mamă, vezi că astea sunt super mișto. Nu fac caterinca, îmi plac mult rău de tot. Da. Deci îmi mențin părerea că totodată Rocket ăsta parcă face Rocket pass-urile astea strict să... Să plece cu bani în buzunar. Asta este părerea mea, nu știu, sunt unele iteme, da, mișto. Bă, dar unele, pe bune, sunt puse de umplutură, părerea mea, atenți. Hai să vedem, nu uitați acolo, codul Leonardo UL, care vă aruce o reducere totală de peste 55% pe Mobile Fox. Bineînțeles, aveți cele mai tari huze pentru toate telefoanele. Deci, numărul 1, ați văzut, sunt testate și cu, nu știu, trece tractorul peste telefon și așa mai departe. Adică teste, pe bune, înțelegi, aruncate după bloc de 50 de etaje. Nu mai vorbim. Dacă vreți, știți deja ce aveți de făcut, aveți link dacă nu mă știu, sau dacă nu, vă las eu link acolo în comentarii. Puteți să băgați codul, deci este fix aceeași chestie. Hai să vedem. Bravo, mă, Metaloglobus, bă, tu ești. Bă, dar cine este, mă, ia să-l țin unui minte. Microsoft? Bă, ești nebun, joacă calculatorul. Microsoft. Joacă Microsoft, bă, ăsta e venit din Supersonic ceva, nu știu de unde e venit ăsta de joacă, alost. Bravo, Taic. Metaloglobus, respectele noastre, ne înclinăm, numărul 1. Ia vedeți aici gulerul ăsta, că dacă mă enervez îl fac și așa. Ha, zis mă, stijmechi, ale, ale, ușor, că e greu aici, aici nu se lovește minge, aici nu se mă înțelege, aici nu se pasează, nu se șutează. Așa stau. Ce înseamnă atitudinea, bă? Ați văzut? Atitudine bună înseamnă rezultate bune. Deci atitudine, așa am stat, a rezultat imediat în secunda a doua. Pasă, ulterior, mega shoot. Și ulterior, mega gol. Ce să mai zici? Atitudinea face toți bani. Ce ai făcut aici? Am așa noi așa, mă înțeleg, să ne știe ăștia de frică. Mă, cine e ăsta? Mă, cine e ăsta, bă, băiat? What? Mamă, deci nu mai... O mare 500 de puncte și acum o să vină băieții în comentarii, unii, da? Și o să zică, domne, nu înseamnă dacă ai multe puncte, joci bine. Uite, aici dovada, deci cine are multe puncte chiar joacă bine. N-ai cum să ai 700 de puncte să fii jucat prost, sincer. O înțelegi, ca să ai punctele alea trebuie să dai goluri, ca să ai punctele alea trebuie să dai pase de gol, ca să ai punctele alea trebuie să faci multe save-uri, epic save-uri și tot așa. Deci, nu prea sunt de părere cu voi atunci când ziceți chestia asta. Ca dacă ai multe puncte nu contează, nu înseamnă că ai jucat bine, na. Uitați-l pe ăsta, are deja 500 de puncte, noi avem, bă, niciunul nu are peste 100 de puncte în afară de mine, care oricum se știe că sunt spuma mării, ai înțeles? Și, na, uite, poți să zici de asta că n-a jucat bine? Eu nu cred, dar se și vede, mă, se și vede, deci omul rupe tot ce mișcă, al meu, dă-te așa un pic. Ce să facem, mă, că suntem de neatins, ăștia suntem noi. Lasă-l pe profesor.
Mamă, dar ăștia atacă în continuu. La 3-0 oamenii atacă, pe bune, n-ai ce să le faci. Frumosul aici. Mă, de ce mi-a luat vostul chiar pe... Frumosul ăsta. Ce am dat, bă, am dat. Dar abia am atins mingea asta. Nu știu cum am dat, dar... Să nu mai repetăm. Haidem, hai, mega pas. Opa. Hai că e bine, totuși. Se joacă super în viteză. Sunt prieteni ăștia recolestate? Nu sunt prieteni, what? Joacă bine rău de tot. Eu o băgam în poartă, sincer vă zic. De ce o băgam în poartă? Noroc a fost ăsta. Eu cum o respingeam eu de acolo, eu o băgam în poartă, direct. Ia vedeți cum o bag în poartă și acum. Uuuu, ce zeiuri, bă. Mamă, la 3-0 să faci așa pressing, mi se pare ireal. Deci, ireal mi se pare ce se întâmplă. Cât de bine joacă ăștia. Cumva am avut noroc că a forțat ăsta al meu foarte mult la început. Îmi cer și scuze la golul ăsta. Mă înțelegi? Asta este, au ieșit băieții. Bă, ce să faci? Prea bun. Ăsta, metamorfozis. Shout out. N-ai ce să faci. Bă, n-ai ce să faci. Dacă acceptă să fie cu noi în echipă, mă înclin. A, e și el ce să mai fie cu noi. S-a mai luat încă un meci în Grand Champ, cumva. Asta este, bă, tată. Începem și noi la un new level. La... Bă, dar să nu mă faci divizia a doua, că ne supărăm. Deci, să nu mă faci cumva în divizia a doua, să nu mă bagi în divizia a doua, că m-a ridicat după scaun și am plecat. Deci, pe bun. Atenți. Eu trebuie să joc cu Tupac, bă, versus Tupac, bă, fiate. Oh, oh, oh. A, mă, iatu, iatu. Vezi că joacă bine și ăsta. Mamă, uite-l pe ăsta, mă, cum plec. Tupac s-a reprofilat, s-a băgat pe Rocket. Mamă, noroc aici. Oh. Hai, dă-i tu, bravo, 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 mă, bravo, mă. Aș fi vrut eu aici, sincer, să dau un ea, dar mai bine aș. Nu mă interesează atâta timp cât dă bine. Nu mă interesează. Nu mă interesează, știi? Deci atâta timp cât dă bine, nu mă interesează. Dar când văd că e un de la care moare el să dea șuturi și dă prost, efectiv, bă, n-are niciun talent pe șuturi, mă, lasă-mă să șutez eu, gen, știi ce zic? Nu o mai strica mingile. Totuși. Ha, hai al meu, ha, mega pas, ha, l-a prins fără buză. Ce să mai faci, mă? Ce să și faci? Deci ăsta are 268 de puncte, că joacă prost. Noi ăștia care avem 8 puncte, 50 de puncte, 20 de puncte, noi jucăm mai bine decât el, dar, nu știu, e o eroare ceva. Da, mă, da. Da, mă, da. Vă, vezi că mi-a dat cu echipieri numărul 1, sincer. Și meciul ăsta și meciul anterior. Dacă mi-ar da așa mereu. Ia uite-l pe ăsta, bă. Hai că ai dat-o pe lângă, frățiorul. N-ai cum să vii cu de-astea. Vezi că e gol ăsta. A, nu e gol. N-a mai atins tavanul. Eu i-am lăsat-o lui, el mi-a lăsat-o mie. Mulele. Ha, al meu, că n-am boost, sunt lefter. Oh. Oh, olu, ce s-a atingerile astea. Al meu, vezi că e poarta goală. Oh. Se iartă la 2-0. Se iartă. Am vrut să iau și o boost. A aplicat o schemă, dar n-am mai luat boost. Asta este. Las că a luat adversar să fie sănătos. Ce pasă bună, bă, dar până s-a prins BTM-ul. Mamă, fii atent, e bară asta. E bară, nu pot să cred. Nu e bară. E bară. E bară, ești pe bune, e bară. Opa. O să de aici, la mine. Vezi că e gol. Vezi că e gol.
Asta este, bă, tata, mai pleacă un noroc. Au ieșit și ăștia. Bă, tata, deci rupem tot un Grand Champion. Eu de-aia, voi n-ați înțeles logica din spate. Asta e tactic. Eu n-am jucat bine rău de tot până acum. Că, na, să nu mă accidentez, înțelegi? Să mai se întâmplă accidentări după să stau pe bară, știi ce zic? De ce să forțez? Am ajuns și eu la targetul meu și acum dă-i, tata, rupe-i pe toți, ai înțeles? Grance, dar cât noroc să am divizia a doua, bă, și fără să știu să joc. Și fără să știu să joc, cum ar zice cineva. Da, asta este. Cum se face, bă, că mereu nu știu să joc, dar mereu avansez? N-ai văzut, bă, așa. N-ai văzut așa. Da. Ăsta a fost cumva al treilea meci, cred. Sau al doilea meci, țineți cont că suntem de-abia la 10 minute de filmare. Deci da, meciurile astea, sincer, foarte, foarte scurte au fost, sincer vă zic, adică, nu știu, cred că ăsta a fost cel mai lung meci de până acum, ăsta, adică din episodul ăsta, ultimul meci ăsta de la jucat acum a fost cel mai lung meci, efectiv. Pe care tot așa l-am câștigat cu forfeit. N-ai ce să faci, mă. N-ai ce să faci când e pe prestant. Hai că ne mai găsește meci. Ia mă să ne mai uităm la asta. Deci, sincer, singura chestie bună în toată treaba cu Rocket Pass-ul e că dacă joci mult și așa, cumva dai o singură dată banii și ulterior îți recuperezi de fiecare dată banii. Pentru că, uite, îți dă 100, nu știu ce, îți mai dă 100, tot așa, uite, vezi? Și cumva o să-ți iei mereu Rocket Pass-ul pe gratis. Deci asta ar fi singura avantaj și bineînțeles că ai multe iteme. Unele dintre ele sunt bune, adică nu mă înțelegeți greșit, dar marea majoritate nu știu. Bine că până la urmă cât poți să și scoți, adică câte de-astea să scoți în continuare, știi? Na, uite, astea, sincer, nu știu ce să zic, uite, poți să nu avem noi piele de șarpe? What? Fish scale. Da. Oh, medusa. Uite, astea sunt, nu știu. Da, mă, unele sunt mișto. Ne-a găsit și meci. Unele sunt mișto, deci mare atenție. Nu toate itemele sunt proaste, dar marea majoritate sunt puse de umplutură. Nu știu, eu fac comparația mereu cu Fortnite. Păi în Fortnite, bă, tată, merită Rocket, de fapt nu Rocket Pass, Fortnite Pass-ul ăla sau cum se numește, din toate punctele de vedere. Deci iteme, bă, deci te miri, bă, cum poate să scoată mereu iteme numărul 1, gen, știi? Te miri. Aici, na. Mamă, ce șutau, prostau, am dat. Da, oricum, acum deja meciurile sunt din ce în ce mai agresive, după cum bine puteți vedea. Noi jucăm oricum în calmitatea noastră și ce crezi, dăm și gol mereu. Noroc că a venit ăsta că pleca mare gol. Ne retragem. Hai, lasă, bătat. Nu mai forța. Dacă vezi că nu vrea, nu mai forța, bătat. Păi nu-l iau și-o păs. Ce părere ai? Se atinge mingea, boys. Se atinge mingea. Că de prost am ieșit. Dar și ăsta a dat în ea fix cea mai bună pasă mi-a dat. Deci atât vă zic. Uitați puțin unde se duce șutul ăsta. Tată, ne-am săturat de bările astea, barele astea, cum se zice corect, păreri. Asta o să dea direct, ai, lol, ce l-a salvat pe ăsta, ce l-a salvat. Brav. 1-0. Bravo, mă. Deci mie nu vine să cred că, efectiv, n-am mai jucat de... Bine, de ieri, ca și cum de când am filmat. Bă, și câștigăm meciuri așa. Simplu, fără să joci extraordinar de bine, adică... Sincer. Da, ciudat. Bă, ce șut era asta. Uite, mă, că ăla deja șutase. Ce a fost asta? Ce a fost asta? Digel. Mă, al meu, e a doua oară care dai așa pe lângă. Nu crezi?
Nu crezi că e a doua oară sau ce? Bine. Am dat în cer de tot. Mamă, cum e bă. Cum să nu dai gol, mă, frate? Ia, și ăsta a dat direct gol, a? N-a dat, bă, nici el. Că de unde a dat țintă? Mamă, cum s-a dus mingea asta, pe bune, că nu s-a mișcat deloc în aer. Și red curat. Și red curat. Bă, dar ce sunt schemile astea? Șut bun, mă, șut bun, șut bun. Leapără, mă. Olo, 500 de atingeri a plecat. A plecat omul cu 500 de atingeri. Nu prea îmi place pressing-ul ăsta, vreți să vă mint? Nu prea îmi place pressing-ul ăsta. Bă, cât de bine se apără, mă. Bă, cât de bine se apără oamenii ăștia. Ia uite și tu mega shoot aici. Bravo, mă, tat. Bravo, mă, tat. Du-te, bă, de aici, bă. Cât de bine se pot apăra oamenii ăștia. Și ăsta cât de bine zboară. Efectiv. Wow, cât de perfect. What? Cum au luat omul ăsta? Nu știu, mai ce ăsta e tare ciudat. Eu te bu să arăt direct în ăla, o. Ha, al meu, ia vezi pe asta. Cât de bine le-a venit aici. Frumos aici. Le-am blocat. Bă, dar vine ăsta, bă, ăsta joacă efectiv bine rău de tot ăsta galbenul ăsta. Bă, de ce peste tot și nicăieri? Cumva. Ia vezi golul ăsta, că se duce la bar acolo. Hai, lasă așa mai bine. Hai, lasă așa, aia al meu, te rog, te rog, te rog. Nu pot să cred. Deci nu pot să cred așa ceva, bă, băiat. Deci nu pot să cred așa ceva, mă. Asta o să ne facă o fază de aia de... N-a înțeles nimeni nimic, vezi că aici cred că era gol. Chiar dacă nu mi-a dat save, cred că era gol. La cum am văzut eu că se ducea mingea aia, cred că era gol. Mai bine că n-a fost și... Ai, mergem în continuare, n-avem ce face. Mamă, ce meci. Și ce noroc au avut ăștia. Ăla galben, ăla joacă... Bă, mult prea bine, nu înțeleg. Eu uite-l și tu. Mă, știe să zboare, uite-ți uite-l el. What? Mă, cine ești, mă, tată, mă? Da. Aici am venit pe rău. Haide, mă, hai, 2v1, 2, noi versus ăsta. Ăsta trebuie să fie gol. Pa, bun. No. Cum să nu te oftici, mă, la meciurile de genul? Deci ai atâtea ocazii. Ai bară, ai alea, ai... Mingea nu vrea să intre în poartă, stă pe linia porții, pe... Da, pe linia porții. Și vine o fază de genul, ești nebun când... Tu când o respingi, ca și cum eu cum, când am respins sau m-am gândit că o dau în altă parte și s-a dus, bă, fix pe ăla, zici că a avut magnet. A dat gol, da. Deci, da, n-ai cum să... Nu te oftic la meciurile de genul, cel puțin eu chiar mă oftic super, super mult la fazele de genul, mai ales când, bă, frate, gen atace în continuu și mingea nu vrea să intre în poartă. În bară, în alea, nu vrea să intre în poartă și după vine o fază de genul și primești gol, ai pierdut meciul. Cam aia a fost. Și
știu, dacă mă întreb pe mine, a fost meritul celui în galben. Deci, pe bune, a jucat omul ăla, n-ai ce să-i zici. Pe aerial și așa, n-ai ce să-i zici. Pe bune, pe bune. Ălei, mă. Mamă, dacă aveam boost, cum mă înălțam aici. What? Cum a intrat mingea, mă? Cum a intrat mingea, mă? Cred că a dat alea puțin cam pe lângă, dacă e să mă întrebi. Adică e n-atins. Dar uite cum s-a dus, mă. Mamă, bine rău de tot. Plebsben. Plebsen. Asta este. Mai dăm și noi goluri de asta. Asta este. Mamă, are 4 puncte. Cum să ai performanța asta să ai 4 puncte? N-a făcut nimic. Bă, măcar l-a bubuit. Dar n-am buz, bă. Hai că... Mamă, ți-a bătut joc de tine original. Ți-a bătut joc de tine, bă. Ia. Oh, alo, ce bine. Ce bine pe intervenții pe astea. Ia vezi atingerea, bravo, bravo. Cumva s-a așteptat al meu. Mamă, dar vezi că am lag, pe bune. Nu exagerez. Ce se zbat ăștia, bă, să plece cu mingea de aici. Unde poți să o dai, ha? Bravo, ai văzut? Exact sens, unde poți să o dai? Tu vrei să te bubui sau care combinați? Că nu prea înțeleg. Nu prea înțeleg. Bravo, șut. Bravo. Ia uite. Bă, uite și tu, deci la faze de genul, n-ai cum, frate, să nu te oftici. Bă, n-ai cum să nu te oftici că mingea refuză să intre în poartă. Și după vine o fază de genul cum a fost în meciul anterior și primești gol, așa, mă înțelegi? Deci te oftici la maxim, n-ai ce să zici. Deci nu înțelegi cum e posibil așa ceva. Da. Da. Hai că măcar acum a dat-o bine. A respins-o bine. Forță, vezi că e și pășut asta. Prea sus, dar vezi că poate să vină o pasă perfectă pentru al meu. Nu l-a presat nimeni, nu știu cum a putut să dea așa. Deci nu l-a presat nimeni, ia uite-l și pe ăsta, bravo. Bă, măcar ăla a fost presat, sincer, de al meu. Bravo, mă, uite și tu ce save. Bă, las. Ha, man. Vezi că e singur, e singur, ha, ha. Ăle, mă, bravo, bravo, bravo. Efectiv, ne chinim prea mult, bă, frate, până intră mingea asta în poartă. Că nu vrea să intre din prima. Frumos, aici a culcat-o direct lângă bară, pe jos, n-a ce să fac. Dă-i, dă-i, nea. Bă, dar ce aștepta, l-a așteptat pe ăla să vină, a vrut el să-i facă o schemă, că nu mă prind. Sincer, nu mă prind ce a vrut să fac. Hai, du-te pe el, că s-a împart. Ma, hai că am fost în poartă. Ma, what? Na, mă, na. Mai ziceți ceva. Dar mai zică cineva ceva. Asta este. Asta este. Mai vin și intervenții de genul. Că ăsta e nivelul. N-avea de unde să știe că vin. N-avea de unde să știe, ai. N-avea de unde să știe. Mua. S-a terminat și meciul ăsta. Frumos aici, frumos, bă. Îmi plac episoadele de gen.
N-ai ce să zici, tat. Cu victorii, cu alea, fără antrenament înainte, îmi place ceea ce văd. Îmi place ceea ce văd, păcat că am pierdut meciul ăla, bă. Da. Deci, Grand Champion Divizia a doua. Băi, vă mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată, 700 puncte, după cum ar zice cineva, degeaba 700 puncte că n-ai jucat bine, asta este. Poate o să joc data viitoare mai bine, când o să fac 20 de puncte pe tot meciul, poate o să joc mai bine, dar nu știu sigur. Vă mulțumesc pentru atenția acordată, nu uitați codul Leonardo UL sau linkul de la comentarii, care vă aduce o reducere colosală, după părerea mea, la întreaga comandă de pe MobileFox și noi, desigur, ne vom revedea. Scuzați-mi gulerul ăsta nebun. Pa, pa!